Dear Boban, I fell in love with you on the 26th of December 1986 around 2 p.m. What's your name? Stella, sunt Stella. I searched for you in any man I've met. Ce faci? Doamnelor și domnilor, să-i urăm bun venit! Zei! Go! Blondă misterioasă din Timișoara l-a fermecat pe Boban. Vera. Stella. Tu de fapt ce vrei de la el? Să-l iubesc? Boban! Wait! Thank you! Uite, dacă eu îți promit că mă gândesc cum să te pun în legătură cu el, îmi promiți că scrii? Dar fă-o, nu știu, fii amuzantă, nu pomeni despre blesteme, sinucideri, depresii. Mori! Mori! Te rugăm, Stella. Haide, fă sex, Stella. Haide, reprodu-te, Stella. Ești depresivă.